Printre blocurile ce străjuiesc astăzi malul drept al râului Dâmbovița, aproape de podul Timpuri Noi, se află unul dintre cele mai importante monumente din istoria Bucureștilor. Biserica, cu hramurile Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, al Sfântului Mucenic Dimitrie și al Sfântului Mucenic Trifon, poartă și astăzi numele vechii mahalale ce a fost odată aici, Mahalaua Cărămidarii de Jos. Ridicat încă din veacul al XVIII-lea sub forma unei bisericuțe din lemn, Sfântul Lăcaș a avut parte de o istorie tumultoasă, care i-a adus nenumărate schimbări. Unul dintre cele mai triste evenimente s-a petrecut în ziua de 22 mai 1922, când, din neglijență, biserica a luat foc, rămânând doar zidurile. Însuși principele Carol, viitorul rege Carol al II-lea, avea să facă apel către țară spre ajutorarea bisericii. Drept pildă, din pădurile domeniilor regale aveau să fie trimise 30 de vagoane cu lemn de stejar spre ajutor. În secolul al XVIII-lea, o primă formă a Bisericii Cărămidarii de Jos a existat și, deși ea a fost o primă încercare și nu a rezistat, din câte știu, a fost vorba de o bisericuță de lemn care mai apoi a fost mutată. În secolul al XIX-lea, pe la mijlocul lui, bresle din Mahalaua Cărămidarilor au decis construirea unei biserici pentru ei și pentru comunitatea lor. Trebuie, bineînțeles, precizat că făuritorii de cărămizi nu erau în România o meserie prea răspândită. Se știe bine că atât Bucureștiul cât și celelalte orașe ale țării n-au beneficiat de construcții din piatră și din cărămidă decât târziu și puțin. Dacă ar fi beneficiat, Bucureștiul ar fi fost astăzi o capitală cu vestigii mai numeroase decât le are acum din secolele îndepărtate, adică 18, 17, 16. Din păcate, doar clădirile cu caracter religios sunt cele care există la noi din acea perioadă. Ei bine, ce este frumos este că pe malul Dâmboviței, acolo unde de regulă în capitalele Europei, de-o parte și de alta râurilor care traversează capitalele Europei, s-au dezvoltat bresle, s-au dezvoltat comerț, cultură și așa mai departe, viața aceasta dinamică, citadină, breasla Cărămidarilor a dorit să aibă, chiar înainte de venirea principelui Alexandru Ioan I și apoi a regelui Carol I, o biserică a lor. Desigur, ca multe alte construcții de acest gen, ele nu au rezistat, fie din cauza unui cutremur, fie din cauza unei inundații, a unui foc, au fost culcate la pământ și pe urmă a apărut o nouă construcție care este de data aceasta legată de familia regală. Biserica aceasta a Cărămidarilor mai are încă un aspect, să spunem așa, de natură geografică. Este situată alături de ceva care s-a numit de-a lungul anilor Podul Vechi, pe urmă Podul Le Maître și în final Podul Timpuri Noi. Cărămidarii au beneficiat pe urmă în secolul 20, de o biserică nouă care a fost fondată la inițiativa familiei regale. Pe vremea aceea, principele Carol, moștenitorul, care urma să devină regele Carol al II-lea, a făcut demersuri pentru ca biserica să se reconstruiască. Astfel încât, sub autoritatea patriarhului Miron Cristea, care a și sfințit-o, cred, în anul 1930,
trei membri ai familiei, regele Carol al II-lea, regina Elena și principele Mihai, au fost prezenți la ctitorirea ei. E un lucru rar. Această parte a familiei noastre a fost dezmembrată. În puține momente din viața lor, regele Carol al II-lea a stat alături de regina mama Elena. Ruptura lor de familie a costat mult, atât țara, cât și familia noastră. Și destinul chiar al regelui Mihai. Așa că, măcar și pentru faptul că odată ei au fost împreună în plan public la ctitorirea unui astfel de lăcaș, este ceva ce dă speranță și un bun exemplu în privința valorilor creștinești ale familiei.